Top 6 greșeli la montajul unui sistem de ventilație centralizat. Hai să vedem care sunt cele mai importante greșeli care se fac la montajul unui sistem de ventilare centralizat. Dar înainte de toate, te rog să ne lași un like ca să ne încurajezi să-ți oferim în continuare informații utile despre ventilație cu recuperare de căldură. Una dintre cele mai dese greșeli pe care o întâmpinăm este înălțimea prea mică a tavanului. Se omite faptul că urmează să se monteze șapa, încălzirea în pardoseală, parchetul. Ulterior trebuie să coboare tavanul fals 10-15 cm și nu mai există spațiu pentru ca să trasăm aceste tubulaturi de admisie și evacuare pentru ventilația centralizată. În acest caz, unica soluție care rămâne este ventilația descentralizată. În al doilea rând, calculul necesarului de ventilație și alegerea recuperatorului de căldură. După ce facem necesarul din casa noastră, trebuie să alegem un recuperator de căldură care să poată să facă acel necesar la o capacitate de maxim 50% din puterea lui, pentru o ventilare în forță în momentul în care se face duș în casă sau în momentul în care este nevoie de o ventilație mai rapidă și în așa fel încât recuperatorul de căldură să aibă un randament de recuperare a căldurii bun pe toată perioada de funcționare a lui. O altă problemă care poate să apară este montarea tubulaturii de ventilație în serie, adică o tubulatură care să treacă în toate camerele pe rând. Asta ce face este să spargă bariera fonică dintre o cameră și cealaltă și în momentul în care vorbești într-o cameră, prin tubulatură o să se audă și în camera cealaltă. Pentru ca să nu se întâmple acest lucru, este suficient să montați câte un distribuitor pe admisie, respectiv pe evacuare, din care să plece câte o tubulatură de ventilație în fiecare cameră în care urmează să se aducă aer proaspăt, respectiv din fiecare cameră din care urmează să se evacueze aerul viciat. Foarte important pentru ventilația cu recuperare de căldură este ca ușile să aibă o fantă în partea de jos, pe unde să poată intra respectiv ieși aerul din încăpere, sau o grilă montată în fanta ușii prin care să intre respectiv să iasă aerul, pentru ca să se formeze acest circuit de aer de admisie și evacuare în toată casa. Altfel, dacă ușile sunt închise etanș, nu o să poată să se facă o ventilare corectă a întregii încăperi. Foarte important este să nu se omită și montarea unui atenuator de zgomot pe tubulatura de admisie a aerului în încăpere, în așa fel încât sunetele de la recuperatorul de căldură să nu ajungă în camerele în care dormiți. O altă problemă care o întâmpinăm la montajul ventilației centralizate este lipsa unui canal de scurgere în camera în care urmează să fie montat o centrală de ventilație cu recuperare de căldură. În cazul în care nu există opțiunea unui canal de scurgere în camera în care urmează să fie montat recuperatorul de căldură, există și opțiunea unei centrale de ventilare cu recuperator de căldură rotativ, care nu formează condens și poate fi montat în absolut orice încăpere. Cam astea sunt cele mai dese greșeli la montajul sistemelor de ventilare centralizate. Dacă ai alte întrebări sau comentarii, te rog să ne scrii mai jos și, sigur, apasă pe butonul de subscribe, fiindcă vrem să venim cu multe alte informații foarte interesante pentru tine.